Doamnelor și domnilor, NIT TV prezintă jurnalul Curier, sunt Vera Terentiev. Bună seara! Cifre îngrijorătoare. Fondul social, care este principala sursă pentru achitarea pensiilor, înregistrează un deficit enorm. Doar în 2011 din bugetul de stat au fost alocate peste 800 de milioane de lei pentru a stabiliza situația în vederea achitării pensiilor. Opoziția se arată îngrijorată, veniturile fondului social se diminuează. Pe acest fundal însă cresc cheltuielile pentru achitarea pensiilor deputaților, care în 2011 au fost majorate cu 28%. De cealaltă parte, autoritățile susțin că a fost modificată doar structura de raportare. Situația în Moldova este una stabilă, iar în curând moldovenii vor trăi și mai bine, declară autoritățile la orice colț de stradă. O impresie similară s-a creat astăzi în Parlament, când președintele Casei Naționale de Asigurări Sociale a prezentat raportul de activitate a instituției. Chiar dacă în 2011 din bugetul de stat au fost alocate peste 800 de milioane de lei pentru achitarea pensiilor, membrii Alianței continuă să jongleze cu cifrele. Au fost în creștere față de anul 2010 cu 481 milioane lei sau cu 8,2%. Deputatul din Alianța de Guvernământ susține că anul precedent statul a avut mai mulți bani destinați achitării plăților sociale. Chiar dacă această informație este una veridică, opoziția se întreabă cum au fost repartizate sursele financiare. Creșterea cheltuielilor cu pensiile deputaților în 2011 în raport cu 2010, deci este de circa 28%. Și creșterea cheltuielilor cu alocațiile pentru îngrijirea persoanelor cu dizabilități este o creștere de doar 2%. Acest lucru reflectă foarte clar rezultatul politicilor fragmentare pe care Alianța le-a promovat în domeniul pensionării, dar și rezultatul priorităților pe care le-a aprobat. Себе любим в первую очередь. Fiind luat la întrebări de către reprezentanții opoziției, președintele Casei Naționale de Asigurări Sociale cu greu a reușit să-și păstreze imaginea. Comuniștii s-au interesat de mărimea datoriilor agenților economici față de fondul social și de ce numărul beneficiarilor de asistență socială se diminuează cu fiecare an. Întrebări la care funcționarul nu a putut oferi un răspuns concret. Ultimii 3 ani, o tendință a diminuării ponderii contribuțiilor de asigurări sociale de stat în structura veniturilor acumulate, astfel în 2011 72,2%, în 2009 73,8%, în 2008 85,38%. Să înțelegem că majorările de salarii rămân a fi doar o iluzie? Sau sunt tot mai mulți șomeri, mai puțini angajați? S-a schimbat structura în raportare, probabil. Nu s-a schimbat structura de raportare, ci atitudinea autorităților față de problemele oamenilor, consideră opoziția. Numărul beneficiarilor de asistență socială este în descreștere, iar statul diminuează și programele sociale care prevedeau acordarea susținerii materiale. Tot mai rău, tot mai puțin, pe ascuns, pe neobservate. Săreaca lumii este deposedată de ultimele surse de existență, de ultima speranță, spunându-se că acum a scăpat de sărăcie și iată ne așteaptă Europa cu un colac salvator sub formă de pensii și salarii europene. Un singur capitol înregistrează progresie: ajutorul de deces. Anul curent, Fondul Asigurărilor Sociale va fi supus unor încercări grele. Deficitul va fi în continuă creștere, iar asta înseamnă că pentru achitarea cel puțin a pensiilor minime, autoritățile vor micșora aceste plăți sau vor lua credite noi, pentru a evita o nemulțumire în masa societății. Olecu Sâh, Lilia Gavriliuc, Ivan Zaplitnăi pentru NIT. Ministrul Justiției a venit astăzi în Parlament cu mai multe proiecte de lege care să dea startul reformei justiției. Așa numita reformă va face să crească presiunea asupra judecătorilor, nu va rezolva problema corupției în sistem și va duce la tărăgânarea și mai îndelungată a proceselor. Au comentat deputații din Partidul Comuniștilor. Ei au subliniat că o dovadă în acest sens este cazul NIT TV, proces care până acum se află în curs de pregătire pentru examinare. Ministrul Justiției a prezentat deodată 4 proiecte de legi. Dacă să credem ce spune Oleg Efrim, judecătorii vor deveni mult mai corecți și liberi în acțiunile lor. Mai mult, odată la 3 ani vor fi evaluate performanțele judecătorilor, instanțele vor fi restructurate, iar judecătorii vor putea fi transferați de la o instanță la alta. Reprezentanții Partidului Comuniștilor au declarat însă că proiectele au fost pregătite în grabă și, de fapt, presupun o antireformă. Potrivit lui Artur Reșetnikov, proiectele de lege sunt populiste și declarative. Noi cunoaștem că în ultimii 3 ani ați încercat haotic să
înaintați unele proiecte, să cârpiți ceva în legislație, spunând că aceasta va duce la creșterea încrederii cetățenilor Moldovei în justiție, va duce la accesul mai liber a cetățenilor la actul justiției. Dar efectele acestor pseudo-reforme, care le promovați și acum, le văd cetățenii Republicii Moldova. Dumneavoastră cunoașteți și toți cunosc că după toate sondajele, în primăvara anului 2009, cetățenii Republicii Moldova aveau 35% aveau încredere în justiția Republicii Moldova. După toate antireformele care le-au făcut în domeniul justiției, astăzi, după ultimele sondaje, numai 5% din moldoveni au încredere în justiție și consideră că este un sistem cel mai corupt, a devenit cel mai corupt sistem din toate autoritățile și instanțele din Republica Moldova. Este un semnal foarte îngrijorat, este o apreciere foarte negativă la tot ce se face acum. Acum vedeți un proiect care va îngreuna și mai mult accesul cetățenilor moldovenilor la sistemul judiciar. Întrebarea mea constă, la general, pentru că examinăm în prima lectură proiectul prezentat de noastră, pe noastră personal, în calitate de ministru, în calitate de persoană care participă la guvernare acum, nu vă îngrijorare această scădere dramatică de la 35% la 5% încredere în justiție în 3 ani? La rândul său, ministrul Justiției, Oleg Efrim, a declarat că totul este sub control și le-a amintit comuniștilor că au fost de acord cu reforma justiției. Potrivit PCRM, Efrim a uitat să precizeze că deputații comuniști au votat proiectul de lege doar în prima lectură și au propus mai multe modificări, însă acestea nu au fost introduse. Artur Reșetnikov a mai spus că proiectele de legi propuse de Oleg Efrim vor duce la o mai mare presiune asupra judecătorilor și la tărăgânarea proceselor, cum se întâmplă în cazul dosarului închiderii NIT TV. Unul din domeniul care trebuie să protejeze justiția este, de exemplu, libertatea mass mediei. Pe dumneavoastră personal, cu toate legile care le prezentați acum în Parlament, nu vă îngrijorează situația cu unui post de televiziune? În luna aprilie le-a fost retrasă licența. Acest post de televiziune care este NIT s-a adresat în aprilie în instanța de judecată și până acum nu a avut loc nicio ședință a instanței de judecată. Aceasta este justiție. În situația, în dezastrul în care se află justiția moldovenească, nu este loc de tupeul de a vorbi despre succese. Vă rog frumos, 3 ani se vorbesc despre povești de succes. Încetați să insultați acest popor vorbind despre succese. Situația este altceva. Reforma justiției încă nu a început. Ea nici nu a început, iar dumneavoastră deja raportați succese. Spuneți-mi, vă rog, în momentul când urma să aibă loc ședința de judecată în problema canalului televizat NIT și ea a fost transferată pentru o altă dată, iar sursele, deci mass media, deja publicat decizia judecății, caracterizează calitatea judecății în Republica Moldova? Dacă dumneavoastră nu posedați situația reală în sistem, îmi pare rău că avem așa ministru. Amintim că decizia fără precedent a Consiliului Coordonator al Audiovizualului din 5 aprilie anul acesta de a retrage licența de emisie postului de televiziune NIT a fost atacată în instanță în aceeași zi. Cu toate acestea, contrar normelor legale care prevăd suspendarea deciziei CCA în perioada examinării cazului, NIT TV a fost închis imediat. Mai mult, până acum dosarul este în curs de examinare. Guvernul Alianței pentru Integrare Europeană are un program de guvernare: libertate, democrație, bunăstare. Simțim aceste principii și valori în fiecare zi. Nu mai putem de bine de atâta libertate, în special cei care primesc amenzi de mii de lei pentru faptul că au strigat jos Alianța. Că vom avea atâta democrație, nici prin visuri nu ne-am închipuit, mai ales o simt jurnaliștii de la postul TV NIT. Citind acest proiect, se creează impresia că unica problemă pe care o avem în justiție este eliminarea unor lacune legislative și perfecționarea unor proceduri judiciare. Proceduri care sunt binevenite, dar binevenite cui? Justiției? Cetățenilor? Sigur că nu. Proiectul este unul perfect pentru putere care prin aceste propuneri într-adevăr face reformă, dar o reformă de a supune și mai mult puterea judecătorească intereselor proprii. Domnilor deputați din Alianță, treziți-vă! Ajunge cât folosiți justiția în interes politic,
așa cum o faceți în dosarul retragerii licenței NIT. Litigiul este tărăgănat într-o manieră de batjocură. Organul de autoadministrare judecătorească cum a fost influențat politic, așa și nu a mai ieșit niciodată din această mocirlă. Acest proiect nu vine cu vreo abordare de sistem asupra problemei, nici nu miroase a reforme veritabilă, ci vine cu un simplu proiect de conjunctură elaborat pe bani grei europeni, iar implementarea acestora încă nu știm câți bani ne va costa. Și în final va submina și mai mult independența judecătorilor. Îi va face mult mai vulnerabili față de putere, iar corupția cum a persistat, așa și va persista în continuare, deoarece proiectul nu aduce niciun mecanism real de eliminare a acestui viciu. Fracțiunea Partidului Comuniștilor declară că va vota împotriva acestui proiect și vine cu îndemn către tot corpul legiuitor să măsoare bine, să măsoare de 7 ori înainte de a tăia. În pofida argumentelor aduse de opoziție, deputații din coaliția de guvernare au adoptat proiectele de lege în prima lectură. Irina Captelchina, Ivan Zaplitnei pentru NIT. Moldova poate rămâne fără singura ieșire la mare. Ministerul Transporturilor difuzează intenționat informații potrivit cărora ar exista probleme pe tronsonul de cale ferată Cahul-Giurgiulești. Mai mult, pentru efectuarea lucrărilor de reparație, instituția a cerut deja guvernului peste 300 milioane de lei. Semnalul de alarmă vine din partea opoziției parlamentare, care susține că autoritățile liberal-democrate se pregătesc să transmită porțiunea de cale ferată unei companii din România. Eu îmi amintesc din discuția mea cu domnul președinte Iliescu, care el îmi spunea: domnul Voronin, de ce vă trebuie dumneavoastră acest Giurgiulești? De ce vă trebuie dumneavoastră acest port? Dar noi o să vă oferim servicii respective prin porturile noastre maritime românești, prin Constanța și prin alte porturi. Și acum aceeași teorie, aceeași practică, aceeași politică, ca Moldova să nu aibă nimic, nici ieșire la mare, nici porturi, nici nimic, să fim o țară vasală întotdeauna față de cineva, cum a fost în istorie. Nu, nici într-un caz. Aceasta este un atac raider asupra Moldovei și asupra căilor ferate a Moldovei. În cazul în care statul vecin va lua sub control porțiunea de cale ferată Cahul-Giurgiulești, aceasta va fi administrată direct de către o companie privată străină. În rezultat, bugetul de stat va înregistra pierderi financiare considerabile, susține fostul director al întreprinderii de stat Căile Ferate din Moldova. În opinia lui Miron Găgăuz, acțiunile partidelor din alianță în acest sens sunt premeditate. На железной дороге Молдовы более сотни участков так называемых больных, подверженных оползням, размывам и так далее. На этом участке имеется 4 таких участка, подверженных размывам и оползням. Для этого на станции Кагул и Джурджулешты имеется 44 вагона противоразмывного материала. И для устранения этого дефекта требуется, скажем так, максимум 8-10 часов. Оползень, о котором идет разговор, произошел осенью, в августе прошлого года. Прошлое руководство приняло превентивные меры, те, которые должно было быть, и они перезимовали. Сейчас руководство железной дороги ссылается на дождь, ветер, не знаю что, но дождей уже давным-давно на юге нет. И как раз самый раз устранять эти недостатки. Поэтому я бы хотел, чтобы каждый все-таки говорил о тех вещах, которые знает. То, что сегодня происходит, это крайне неграмотное техническое решение. Revenirea comuniștilor în Parlament nu înseamnă că au închis ochii la ilegalitățile alianței. Afirmația a fost făcută de către liderul PCRM Vladimir Voronin la o emisiune la postul public de televiziune din regiunea Găgăuză. Potrivit lui Voronin, opoziția va folosi tribuna Parlamentului pentru a minimaliza daunele economice, politice și sociale aduse țării noastre de către Alianța Liberal-Democrată. Emisiunea Lițomc Regionul, difuzată de compania publică Teleradio Găgăuzia, este una din cele mai vizionate în regiune. Pentru telespectatori, aceasta nu este doar o sursă veridică de informare, dar și o posibilitate de a face comparație între declarațiile făcute de oficialii statului și realitate. O atenție deosebită în cadrul emisiunii este acordată liderului comuniștilor moldoveni Vladimir Voronin. Reveniți în Parlament, deputații fracțiunii PCRM nu și-au schimbat prioritățile, a declarat Voronin. Sarcina prioritară pentru comuniști fiind alegerile parlamentare anticipate. Та ситуация политическая и та грызня, и та возня, которая, казалось бы, после того, что они избрали своего президента, должна была закончиться в стенах парламента, а она только началась.
И та профессиональная непригодность и неспособность личностная нынешнего правительства, которое ведет страну, повторяю, к крупномасштабному кризису во всех направлениях, во всех отраслях, она внушает нам уверенность о том, что этому парламенту недолго осталось жить. Moderatorul emisiunii, Vitali Garagi, nu a trecut cu vederea și Congresul recent al democraților moldoveni, care, printre altele, au declarat că sunt gata să plece în opoziție. În opinia lui Vladimir Voronin, maieștri în combinațiile politice de mult se află în opoziție. Они и так в оппозиции все эти 3 года, но в оппозиции к народу, к проблемам страны, к жизни народа, ко всему тому, что должно произойти в Молдове, они в оппозиции. Они в оппозиции к самой государственности страны, к суверенитету, к независимости. Вот какую они оппозицию занимает этот альянс все 3 года. Prin acțiunile sale direcționate împotriva poporului, Alianța de Guvernământ atentează la Constituția țării, a subliniat Voronin. Это от неспособности заниматься серьезными проблемами развития страны. Вот так в концентрированном виде я сформулирую. Первое, значит, для них конфета, игрушка была, у нас нет президента. Вот мы 3 года не имеем президента, потому у нас плохо, потому у нас ничего не решается, потому что нет президента. 3 года морочили голову людям в всей стране и объясняли себе свою импотенцию, что к власти и реализации проблем страны, что нет президента. Избрали президента. Вот кто слышит этого президента? Потом взяли другую конфету, что вот мы не выполняем решение требований Евросоюза по тому, чтобы Молдове дали свободный безвизовый режим. Что для этого надо? Для этого надо оправдать всех сексуальных меньшинств и бороться за их права. Они пишут сексуальные меньшинства, и через запятую, даже не точку, пишут национальное меньшинство. Заставь дурака молиться, и он что сделает? Лоб себе прошибет. Locuitorii din Găgăuzia, dar și din întreaga țară, urmăresc cu atenție presiunile care se fac asupra comuniștilor și închiderea surselor de informare incomode. Oamenii sunt martorii modificării legislației după propriile interese și acapararea forțată a puterii locale. Toate acestea inspiră societății o neîncredere absolută în supremație legii și propria țară, a declarat liderul PCRM în cadrul emisiunii. Iar sarcina opoziției este de a opune rezistență procesului de distrugere a Moldovei, lucru care cu siguranță le va reuși comuniștilor. Stanislav Vâșga, Lilia Gavriliuc, Serghei Roșca pentru NIT. În ajunul aniversării a 71 de ani de la începerea celui de-al doilea război mondial, deputații PCRM au înaintat Parlamentului spre examinare un proiect de lege cu privire la inadmisibilitatea acțiunilor de reabilitare a nazismului, dar și eroizarea criminalilor naziști. Potrivit opoziției parlamentare, această inițiativă este foarte importantă pentru Moldova, unde din nou au demarat procesele de revizuire a istoriei. Proiectul de lege antinazist a fost însă respins de către deputații din Alianța de Guvernământ. Acest proiect a fost înregistrat în decembrie anul trecut. Ați avut timp suficient ca să-l studiați, să-l dezbateți în cadrul fracțiunilor dumneavoastră și să votați astăzi pentru includere în ordinea de zi. Dar prin acest vot ați arătat încă o dată poziția voastră față de acest proces de eroizare a criminalilor de război. Ați arătat că această eroizare este posibilă și pur și simplu rușine pentru toți cei care au votat. Probabil ați avut și bunii care au luptat în acel război. Rușine să vă fie! Bugetarii și pensionarii riscă să rămână fără lefuri și pensii chiar din toamnă, și asta pentru că Ministerul Finanțelor a pregătit un proiect de lege privind modificarea legii bugetului de stat pentru 2012, proiect care a fost astăzi aprobat de guvern. Astfel, potrivit rectificărilor, vor avea loc diminuări drastice pentru mai multe domenii, cum ar fi cultura, învățământul, agricultura, protecția mediului, știința sau ocrotirea sănătății. În total, cheltuielile bugetare se vor reduce cu 425 de milioane de lei. Au tăiat ca în carne vie. Ministerul Finanțelor a primit acceptul executivului privind rectificările la bugetul de stat. Acestea din urmă prevăd diminuări drastice de circa 342 de milioane de lei la capitolul venituri și aproximativ 425 de milioane de lei la capitolul cheltuieli. Printre domeniile vizate care vor fi impuse să-și strângă cureaua se numără învățământul, cheltuielile pentru care vor fi diminuate cu circa 27 milioane lei, cultura și arta. Aici este prevăzută o descreștere a cheltuielilor
de 5 milioane de lei. La fel, în lista neagră au nimerit și ocrotirea sănătății și domeniul științei. Și asta în timp ce ministrul Finanțelor susține că diminuările vor viza doar domenii neimportante. Noi vorbim de rectificarea bugetului și revizuirea anumitor categorii de cheltuieli care vizează toate instituțiile în măsura în care s-au identificat anumite rezerve, anumite activități mai puțin prioritare decât altele pentru a asigura integritatea funcționării instituțiilor statului. De fapt, e vorba de reducere de cheltuieli în valoare de aproximativ 400 de milioane de lei. Respectiv, avem și o reducere pe partea de venituri de 300 și. La fel vor fi diminuate și cheltuielile de personal. Astfel vor fi amânate majorările salariale pentru persoanele ce dețin funcții cu demnitate publică. Vor fi modificate pentru funcționarii publici termenele de acordare a sporului salarial pentru performanță colectivă a subdiviziunii. Totodată vor fi reduse și cheltuielile prevăzute pentru proiectele ce țin de dezvoltarea regională, cu circa 14 milioane de lei. Și asta în condițiile în care acestea în mare parte sunt susținute din granturi și credite, având în vedere că autoritățile din Moldova au beneficiat în ultimii ani de sute de milioane de dolari și euro, anume pentru dezvoltarea unor astfel de proiecte, apare întrebarea ferească cum însă au fost cheltuiți banii veniți de la partenerii străini și asta în condițiile în care se anunță o majorare și a datoriei publice. Ceea ce ține de datoria publică, ea va fi în creștere datorită faptului că finanțarea deficitului va fi efectuată prin împrumut adițional pe piața internă. E vorba de cele 200 de milioane necesare pentru finalizarea construcției clădirii Parlamentului prin subscriere și alte 110 milioane vor fi emise de către Ministerul Finanțelor în piață pentru a atrage resursele necesare de finanțare a deficitului în creștere. Menționăm că recent premierul Vladimir Filat, în urma unei întrevederi cu reprezentantul Fondului Monetar Internațional, a declarat că autoritățile din Moldova se află în procesul de armonizare a cadrului legislativ pentru asigurarea unui echilibru bugetar. Amintim că măsurile privind reducerile salariale, optimizarea sistemului educațional și altele adoptate de autoritățile din Moldova au fost întreprinse conform prevederilor memorandumului încheiat cu FMI. Alina Grigorieș, Sergiu Roșca, pentru NIT. Sute de construcții ilegale împânzesc teritoriul țării. Campion este municipiul Chișinău, unde doar de la începutul acestui an au fost depistate 125 de construcții neautorizate, iar în restul țării au fost descoperite 256. Arată datele Inspecției de Stat în construcții, potrivit căreia motivul este nerespectarea legii de către administrațiile publice locale la elaborarea și emiterea certificatului de urbanism și autorizației de construcție. Să vedem acum alte știri pe scurt. Șoferii de microbuză din capitală ripostează după ce ieri fiscul a amendat mai mulți șoferi cu câte 10.000 de lei fiecare. Astăzi, jumătate dintre maxitaxiuri nu au ieșit pe rută. Argumentul Asociației Transportatorilor este că aceștia nu mai înregistrează încasări și nu au bani pentru a-și cumpăra combustibil. O nouă lege a guvernului prevede amenzi usturătoare pentru șoferii de maxitaxi care nu distribuie bilete de călătorie. Polițiștii și inspectoratul fiscal duc o adevărată vânătoare împotriva transportului privat din capitală, în timp ce siguranța călătorilor se pare că nu îi prea preocupă pe oficiali. Fostul premier al României, Adrian Năstase, a încercat să se împuște după ce a fost condamnat la 2 ani de închisoare în dosarul Trofeul Calității, în care este acuzat de strângere de fonduri în campania electorală din 2004. Cazul șocant și istoric s-a întâmplat azi noapte. În timp ce polițiștii au venit să-i prezinte mandatul de arestare, el s-a împușcat în gât cu un revolver. Năstase a fost transportat la spital, iar azi dimineața a fost operat. Anterior și fostul premier al României a fost condamnat la închisoare. Iulia Timoșenko urmează să stea după gratii 7 ani pentru depășirea atribuțiilor de serviciu. Cine este următorul premier? Se întreabă deja mai multe voci. În același timp, România și Bulgaria sunt considerate cele mai sărace țări din Uniunea Europeană. În statul vecin, puterea de cumpărare pe cap de locuitor a constituit anul trecut 49% din media înregistrată în Uniunea Europeană, ceea ce înseamnă cel mai mic nivel din regiune. În Bulgaria, acest indice a constituit 45%.
Republica Moldova rămâne a fi o țară cu risc sporit de faliment. Printre statele europene, Moldova ocupă locul 73 din 178. Studiul a fost realizat de o organizație internațională. Raportul reflectă incapacitatea autorităților de a monitoriza integritatea și situația demografică, politică și economică. Un alt studiu realizat anul acesta arată că din cauza crizei politice, Moldova este una dintre cele mai instabile țări. Doamnelor și domnilor, acestea, dar și alte informații le găsiți pe site-ul nostru nit.md. Curierul poate fi urmărit în direct de luni până vineri la ora 19 și pe site-urile de știri Omega, Mold News, Grenada, dar și prin intermediul rețelelor de socializare. Sunt Vera Terentiev și vă aștept mâine cu noi informații și materiale de analiză.